Bună tuturor și bine ați venit la un podcast care este dedicat să te ajute să crești spiritual și să îți transforme viața. Săptămâna trecută am vorbit despre binecuvântările ungerii și am abordat 2 binecuvântări. Săptămâna asta vrem să trecem prin celelalte 10 binecuvântări pe care ungerea le eliberează în viața ta în momentul când tu ești uns de Dumnezeu. Și aș vrea să vedem care au fost cele 2 binecuvântări de săptămâna trecută, o mică recapitulare. Alocări de provizii. Ungerea cu scop aduce provizii și vei fi fără lipsă. 2. Ridicări și elevații supranaturale. Ungerea este un lift, te duce numai în sus. Când ungerea este asupra vieții tale, este imposibil să dai greș. Este imposibil pentru un purtător al prezenței lui Dumnezeu să eșueze. Pentru că ungerea este cea care te ridică. Și înainte să trecem la celelalte binecuvântări, chiar acum aș vrea, dacă nu te-ai abonat la canalul meu de YouTube, să o faci și să te abonezi. Apasă pe butonul acela de abonează-te, subscribe, dă un like, folosește secțiunea de comment și să scrii ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit prin acest mesaj. Și trimite și altor persoane, trimite prietenilor tăi, familiei tale, ca și ei să fie transformați și încurajați și să crească spiritual. Haideți să vedem care este cea de-a 3-a binecuvântare pe care ungerea o aduce în viața fiecărui creștin în momentul când ungerea vine peste el, în momentul când Duhul Sfânt îl acoperă și Duhul Sfânt este peste acea persoană. 3. Favoarea și creșterea. Favoare și creștere. Ungerea sau puterea lui Dumnezeu este secretul favorii și al creșterii. Când ungerea vine asupra vieții tale, porți un parfum al favorii. Oriunde mergi, favoarea te urmează. Favoarea este întotdeauna cu tine. Ungerea creează parfumul pe care îl porți. Umple camera în care tu intri. Oamenii te observă, oamenii te remarcă, oamenii te văd și ungerea te distinge de lume. Lumea poate să cadă în jurul tău, dar pe tine nu te atinge și nu va cădea peste tine. Lumea poate da greș, dar nu pe tine. De ce? Din cauza ungerii care este în viața ta. Ungerea este puterea lui Dumnezeu care distruge jugul de peste tine și îndepărtează orice povară pe care tu ai. Când ungerea este asupra vieții tale, favoarea trebuie să te urmeze. Trebuie să vezi rezultatele ungerii. Ungerea care vine din Duhul Sfânt produce rezultate. Și nu pot avea ungerea în mine și să nu am rezultate. Este imposibil. Și dacă te uiți în 1 Samuel 10, de la versetul 1 la versetul 4, acolo este loc ungerea lui David. Și versetele spun: atunci Samuel a luat un vas cu un de lemn și l-a turnat pe capul lui David și l-a sărutat și a spus: nu te-a uns Domnul să fii comandat peste moștenirea lui? Ungerea este atractivă, ungerea atrage oameni, ungerea te face pe tine să fii atractiv. Aceasta este ceea ce face ungerea în viața unei persoane. Ungerea recunoaște scopul și nu trecutul tău. Samuel a mers la Isai cu un vas de un de lemn. A chemat pe toți fiii lui Isai și unul câte unul s-au aliniat în fața lui Samuel. Și când Samuel a vrut ca să toarne un de lemn peste ei, i-a luat la rând, un de lemnul nu a curs. Și când a cerut dacă mai are un fiu, Isai a spus: mai am un fiu, David este pe câmp, el este fiul rușinii mele, este fiul născut nelegitim. Dar când David a intrat în acea cameră, ungerea l-a recunoscut pe el ca și rege. Ungerea nu este interesată de trecutul tău, nu este interesată de câte diplome ai sau cât de deștept ești. Ungerea recunoaște scopul. Ungerea aduce oameni cu resurse în viața ta. În 1 Samuel 10 spune că
3 bărbați din orașe diferite au venit ca să-i ofere resurse lui Saul după ce el a fost uns ca și rege. Aceasta este ceea ce face ungerea. Face contractele să vină din toate părțile peste viața ta. Face clienții să vină, face creșterea să vină, face promovarea să vină. Scopul ungerii nu este ca tu să cazi, să te manifesti într-un fel anume. Scopul ungerii este să vindece oamenii, să elibereze oamenii, să aducă aliniament în viața ta, să aducă eliberare, să aducă claritate acolo unde există confuzie. Când spun că sunt uns, nu spun doar că sunt uns, și știu de ce sunt uns. 4. Secretul roadei. Ungerea sau puterea lui Dumnezeu este secretul roadei din viața ta. Nu poți fi uns și să nu fii roditor. Tot ceea ce ține de ungere este util. O persoană unsă este o persoană utilă, nu inutilă. Tot ce face acea persoană prosperă. Și dacă pui o persoană unsă într-un departament dezorganizat și dacă îi dai o lună, sistemele sunt puse la punct, structura este creată, oamenii sunt aliniați, lucrurile încep să se miște. De ce? Pentru că acea persoană este unsă pentru acea poziție. Tu trebuie să intri în ungere și dacă te lupți, este pentru că nu ești sub ungere. Aduți lucrarea, aduți afacerea în ungere, aduți biserica în ungere, botează-ți liderii în ungere, adu echipele de rugăciune în ungere, adu muzicienii în ungere, umple atmosfera cu ungere. Ungerea separă și aduce claritate. Un alt cuvânt pentru Duhul Sfânt este avantaj. Când am Duhul Sfânt, sunt deja în avantaj, pentru că El este cu mine. 5. Coroana regală. Ungerea sau puterea lui Dumnezeu va pune o coroană pe capul celui uns. Ori de câte ori un bărbat sau o femeie este unsă, nimeni nu poate face nimic în privința regalității lor. Tu ești regal, ești uns. Nimeni nu-ți poate lua regalitatea. Ești născut în împărăția lui Dumnezeu, ca rege și ca preot. Și chiar acum, acolo unde spune împreună cu mine, sunt regal, sunt regalitate. Ungerea este mai presus de orice autoritate politică. Coroana ungerii asupra capului tău este superioară oricărei regalități politice. Nu contează cine intră, ungerea este mai înaltă decât orice președinte, orice rege, orice conducător, orice persoană. Ungerea este cel care ridică viețile oamenilor. Și un exemplu cu încoronarea regelui Charles. Când regina Elizabeth a murit, regele Charles a preluat tronul. Și există un moment în care toate camerele sunt oprite. Preotul intră, pune 4 pereți în jurul regelui și îl unge. El nu poate fi rege până când preotul nu îl unge. Și când pereții sunt îndepărtați, el iese cu o coroană pe cap, un sceptru în mână, o mantie pe el și el este prezentat ca rege. Până în acel moment era doar născut în regalitate. Era nerecunoscut ca și rege. Nu este recunoscut până nu este uns. Tu ești rege uns. Și poți fi doar un membru normal al bisericii, doar un creștin normal. Dar când vine ungerea, iadul trebuie să ia seama la tine. Vei ieși din acel loc cu o coroană pe capul tău, cu un sceptru în mâna ta, cu o mantie asupra ta și fiecare duh, fiecare iad, fiecare diavol, fiecare stăpânire trebuie să ia seama la tine, pentru că tu ești uns să fii rege și preot în împărăția lui Dumnezeu.
A șasea binecuvântare, secretul restaurării. Ungerea este secretul restaurării din viața ta. Când ungerea este asupra ta, restaurarea este evidentă. Timpuri de restaurare vin din prezența lui Dumnezeu. Când ungerea vine asupra ta, lucruri nerestaurate sunt restaurate. Finanțele sunt restaurate, relațiile sunt restaurate, căsătoriile sunt restaurate, bisericile sunt restaurate. Totul este restaurat când ungerea vine peste tine. Este imposibil să trăiești o viață unsă cu un stil de viață nerestaurat. Trebuie să trăiești un stil de viață restaurat din cauza ungerii care este peste tine. 7. Locul nașterii potențialului. Ungerea este locul nașterii potențialului din viața ta. Există multe idei în tine, există multe daruri în tine, există multe lucruri înăuntrul tău pe care nu le știi până când ungerea nu te lovește, nu vine peste tine. Și exemple reale din viața mea. La școală niciodată nu am fost în topul clasei, niciodată nu am fost un lider, nu am realizat, pot să spun, mai nimic. Niciun profesor nu ar crede ce se întâmplă acum în viața mea. Și aș fi rămas un pierzător dacă ungerea nu ar fi venit asupra vieții mele. Când ungerea a venit, potențialul a fost deblocat și am realizat că sunt chemat pentru slujire. Potențialul tău este deblocat. Există lucruri în tine pe care nici tu nu le știi. Dar când vine ungerea, potențialul izbucnește. Și poate crezi că ești un pastor pentru 100 de oameni, dar înăuntrul tău este un potențial pentru mii de oameni. Și chiar acum vreau să eliberez acel potențial peste viața ta. A opta binecuvântare. Binecuvântările poruncite. Ungerea este secretul binecuvântărilor poruncite ale lui Dumnezeu. Este o binecuvântare poruncită care vine peste tine. O binecuvântare poruncită este o binecuvântare pe care nu o cerșești. Este o binecuvântare care te caută pe tine. Ungerea este ca un GPS. Ea te localizează. Nu cauți binecuvântarea. Binecuvântarea te caută pe tine. Ea te ridică. Psalmul 23 spune: bunătatea și mila mă vor însoți. Binecuvântările mă urmăresc, mă ajung din urmă și mă înmulțesc. Psalmul 115 cu 14 spune: să vă înmulțească pe voi și pe copiii voștri. Aceasta este ceea ce poate face Dumnezeu când vine ungerea, ridică, poruncește binecuvântării să vină peste tine. 9. Fața strălucitoare. Ungerea și puterea lui Dumnezeu face ca fața unei persoane să strălucească. Când ungerea este asupra ta, există o strălucire, o prezență vizibilă care se vede peste fața ta. Oamenii o pot vedea. Este manifestarea prezenței lui Dumnezeu asupra vieții tale. Moise, după ce a stat în prezența lui Dumnezeu, fața lui strălucea atât de tare încât oamenii nu puteau să se uite la el. A 10-a binecuvântare este secretul progresului și accelerării. Ungerea este secretul progresului și accelerării. Când ungerea vine asupra vieții tale, începi să accelerezi, îi depășești pe alții, treci la nivelul următor. Unii dintre voi așteptați un miracol și Dumnezeu este Dumnezeul miracolelor specifice. Și ce a făcut El pentru mine poate să facă chiar acum și în viața ta. Și haideți împreună să trecem prin aceste declarații pentru progres și accelerare. Și poruncesc binecuvântarea Domnului asupra ta. Poruncesc ca hambarele tale să fie umplute. Poruncesc ca copiii tăi să fie binecuvântați. Poruncesc ca ungerea proaspătă asupra vieții tale. Poruncesc o ungere proaspătă asupra vieții tale. Poruncesc că vei fi cap și nu coadă. Poruncesc că vei fi deasupra și nu dedesubt. Poruncesc că vei fi distins
și nu dat de rușine. Poruncesc ca ungerea să te ridice și să fii în vârf. 11. Transformarea totală. Ungerea aduce o transformare totală a vieții tale. Când vine ungerea, transformarea vine în viața ta. Nu poți rămâne același când ungerea te atinge, îți atinge viața. Totul se schimbă. Gândirea, caracterul, direcția, destinația. Ungerea nu doar schimbă ceea ce faci, și schimbă cine ești. 12. O viață de calitate, durabilă și plină de sens. Când vine ungerea, vine o viață plină de sens, durabilă și de calitate peste tine. Viața ta nu poate fi inferioară sau lipsită de sens când puterea lui Dumnezeu vine asupra vieții tale. Și aceasta înseamnă că nu mai umbli cu masca de oxigen și te chinui. Ai o viață durabilă, ai o viață plină de sens, ai o viață de calitate. Aceasta este ceea ce face ungerea peste tine, îți aduce o calitate a vieții. Și haideți scurt, foarte scurt, să vedem care au fost toate cele 12 binecuvântări pe care ungerea le aduce peste tine din momentul când tu ești uns de Duhul Sfânt. 1. Alocări de provizii. Ungerea cu scop aduce provizii fără lipsă. 2. Ridicări și elevații supranaturale. Ungerea este un lift, te duce numai în sus. 3. Favoare și creștere. Oriunde mergi, favoarea te urmează. 4. Secretul roadei. Nu poți fi uns și să nu fii roditor. 5. Coroana regală. Ești rege, ești un rege uns. Nimeni nu-ți poate lua regalitatea. 6. Secretul restaurării. Totul este restaurat când vine ungerea peste tine. 7. Locul nașterii potențialului. Ungerea deblochează tot ceea ce este în tine. 8. Binecuvântări poruncite. Nu cauți binecuvântarea, ea te caută pe tine. 9. Fața strălucitoare. Prezența lui Dumnezeu se vede pe fața ta. 10. Progres și accelerare. Accelerezi și depășești. 11. Transformare totală. Nu poți rămâne același când vine ungerea. Și 12. O viață de calitate, durabilă și plină de sens. Viața ta nu poate fi inferioară. Și haideți împreună să facem această declarație. Sunt uns cu un de lemn proaspăt. Umple-mă cu un de lemn proaspăt din tronul tău, Dumnezeule. Nu un de lemn de ieri, un de lemn proaspăt, astăzi, acum. Umple-mă cu acest un de lemn. În numele lui Iisus spunem și ne rugăm ca tu să ne umpli. Îți mulțumesc că m-ai urmărit până la final și mă rog ca toate aceste binecuvântări să vină peste tine, să vină peste viața ta și să lași ca ungerea Duhului Sfânt să te transforme, să te extindă și să îți extindă hotarele și influența oriunde vei merge și orice vei face. Până data viitoare, rămâi conectat la sursă, rămâi conectat la Duhul Sfânt, pentru că El este Cel care lasă ungerea Lui peste tine.